8.000 de kilometri de București. Acest crasnoiat în inima Siberiei, în sud-estul Siberiei, așa ca să mi-amuz eu prietenii, le-am spus că sunt undeva deasupra Thailandei, să nu împarte foarte tare de grijă, deși e frig, au fost în iarna asta minus 40 pe minus 50 de grade noaptea, dar acum sunt numai minus 10 grade, e soare, e frumos, m-am plimbat ieri pe malul fluviului Eniței, despre care am învățat la școală, despre care circulă o mulțime de legende, în care se varsă Angara, unul dintre cele două fluvii celebre care izvorăsc din lacul Baikal, care nu e chiar atât de departe, e numai la vreo 1000 de kilometri, 2000 de aici. Aici distanțele sunt cu totul altele decât suntem noi obișnuiți să le măsurăm în Europa. Este un oraș mare cu vreo 1 milion de locuitori, cu mai multe teatre, cu teatru de operă și de balet, cu filarmonici, cam cu tot ce trebuie. E traversat de acest fluviu absolut impunător, e înconjurat de munți, sunt o mulțime de atracții turistice în jur. Există și acea zonă de Siberia, chiar am descoperit ieri pe strada principală, strada principală se numește Bulevardul Lenin, iar a doua stradă principală, mi se scriu mai multe străzi principale care sunt paralele, a doua este Bulevardul Păcii și a treia este Bulevardul Karl Marx, dar dincolo de asta urmează mirile vechi. Sigur că da, și amuzant, că până la urmă peste tot mai descoperi cât un Lenin și metroul din Moscova se numește Lenin, că așa a rămas. Asta nu-l face mai puțin frumos, celebru și ieșit din comun, să spunem. Da, ieri am ajuns și la muzeu. Muzeul Surikov este, să spunem, cel mai celebru pictor local, dar el este foarte cunoscut în toată lumea, nu numai aici la Crasnoiar. Și am văzut o expoziție Dali. Trebuia să vin până în Siberia ca să văd o expoziție Dali. Era mare găseală acolo, părea, lumea venită. Erau mămici cu copii de 2-3 ani care abia mergeau în picioare. Fascinant momentul să vezi cât de mult înseamnă o astfel de prezență într-un colț atât de îndepărtat. Aseară mi-au tot spus actorii că ei sunt aici la țară, sunt în provincie, că e un sat mai mare, deci are 1 milion de locuitori. Așa că totul e relativ și distanțele și familiar și frigul e relativ. Da. Dar dincolo de asta rămâne teatrul. Ce ai să vezi astăzi? Pentru ce te pregătești? Pentru ce mă pregătesc? Mă pregătesc pentru un spectacol de copii, Vâl de Cămilă, un pasm buriat din Mongolia. Iar seara voi vedea un spectacol care nu e numai pentru copii, creat să zăptești după Andersen, dar e un spectacol de familie. În schimb, am văzut în prima seară Vispolul după Pușkin, un spectacol de Alexandra Gariov, un regizor care în acest moment lucrează în Croația și va veni în toamnă și la București. Lucrează într-unul dintre cele mai cunoscute teatre din Moscova de ani de zile, a lucrat cu Pușkin și Anatolii Vasiliev, nume extrem de cunoscute din teatrul rus, chiar și la noi. Și m-am bucurat să văd că Pușkin poate fi actual și cu câtă simplitate poate fi făcut un spectacol în zilele noastre pe poveste de la 1700 ceva și totul să te cucerească, să te încânte, să te bucure. Și apoi am văzut Muștele lui Sartre, care până la urmă spune o poveste antică, dar atât de contemporană, atât de pe azi, atât de pe mâine. Sunt practic aceiași actori pe care i-am văzut și seară și alaltă seară, jucând și în Muștele. Acesta este un spectacol realizat de directorul artistic al teatrului, împreună cu directorul vizual al teatrului, cred că așa se numește, e vorba de regizorul Raman Teodori și scenograful Daniel Ahmedov, care de altfel vor lucra la București. Este unul dintre motivele pentru care eu am ajuns la Crasnoiar, că ei vor face un spectacol la București, la Teatrul Notara, și am venit cumva să pregătim acea producție. Dar până atunci, cum spuneam, am văzut Muștele, aș fi zis că da, o dramă antică, Sartre, secolul 20, mijlocul secolului 20, ce mai poate fi de actualitate? E bine, atunci când un spectacol este făcut de artiști adevărați, cu artiști adevărați și este privit ca o situație contemporană, totul devine credibil, adevărat și n-aș mai fi vrut să ies din sală. Este un spectacol lung, a durat 3 ore 20, dar am avut sentimentul că au fost numai 20 de minute.
la pauză am stat de vorbă cu cei doi creatori ai spectacolului, să spunem, și mă tot uitam spre ușă să nu cumva să înceapă spectacolul și eu să las în sală, deci mi-am spus clar, o să vină cineva să te anunțe. N-am avut răbdare. Minunată. Simplitatea, asta cred că este cea mai importantă caracteristică a acestui spectacol și calitatea jocului actorilor, dar și muzica foarte intensă, care face trimitere la o mulțime de lucruri pe care le trăim noi astăzi, combinată cu video, combinată cu o coreografie la fel de intensă, să spunem, fac ca un astfel de spectacol să fie de aici și de acum. Cred că abia am început să fac cunoștință cu acest teatru, așa că o să vă mai povestesc și în zilele următoare despre ce se întâmplă la Krasnoiarsk. Pentru că, da, surpriza rămâne foarte mare. Mai văzusem eu într-un trailer, mai văzusem fotografii, dar e altceva să trăiești experiența. Exact. Mulțumim Ne auzim. Raluca, și ne auzim și mâine. Numai bine. Da, Numai bine. Pe curând. 8:48 de minute. Ia să ascultăm niște muzică și apoi să mai vedem ce este în agenda culturală a zilei. We said goodbye, that's what you told me once. So many times we've made our peace, but this is love, I'll never give you up. I know you'll always come home to me. Like a river always running, I keep losing you. Like a fire always burning, I'll be here for you. Să-i dăm cuvântul lui Bogdan Vișan, care ne aduce o agendă culturală a acestei zile de sâmbătă, 24 februarie. Clubul Țăranului din București vă propune în această seară o poveste de dragobete sub semnul lunii pătrate. Așadar, 24 februarie, zi de poveste românească a iubirii. Alina Manole vă invită la concertul Lunii Pătrate. Fiecare dintre concertele ei are o amprentă anume. Dincolo de vocea aparte și de armoniile pe care le construiește, inteligența versurilor o plasează în rândul compozitorilor foarte buni ai momentului. Alina Manole Trio cântă la Clubul Țăranului din București în această seară de la ora 20:30. O montare minimalistă dedicată celor mari, care aduce la suprafață profunzimile celui mai citit text din literatura universală într-o atmosferă sinceră și intimă. 3 actori cu 3 instrumente îi poartă pe privitori pe toate planetele vizitate de Micul Prinț, într-o poveste emoționantă presărată cu personaje comice și situații inedite, toate acompaniate de